Comuna Ișalnița reprezintă de departe mândria județului Dolj. O localitate modernă aflată într-o continuă dezvoltare, Ișalnița se află la doar 10 km nord-vest de orașul Craiova, municipiul de reședință al Doljului, accesul realizându-se de pe drumul european 70, situat în partea de vest a localității. Comuna Ișalnița este situată în partea de centru-nord a județului, în zona de confluență dintre râul Jiu și pârâul Amaradia, învecinându-se în partea de est cu localitatea Șimnicu de Sus. Comuna se întinde pe o suprafață de peste 3200 de hectare, din care aproape 1000 de hectare se află în intravilanul localității, iar peste 2000 de hectare reprezintă suprafața agricolă. Pe raza comunei există în jur de 1200 de gospodării, populația ridicându-se la peste 4000 de locuitori. Majoritatea oamenilor sunt de naționalitate română, 95,54%, cu o minoritate de 2% aparținând etniei rome. Din punct de vedere confesional, peste 96% din populație este creștin-ortodoxă. Cu greu se poate spune comună unei localități precum Ișalnița, racordată la rețelele de apă, gaze și canalizare, cu străzi asfaltate și iluminat public modern, cu o școală ce se poate compara cu orice unitate de învățământ situată în mediul urban, cu grădiniță, cu program prelungit after school, stadion cu nocturnă, cu parcuri și spații verzi atent întreținute, cu o primărie ce, pentru alte administrații locale, nu reprezintă decât un vis frumos, Ișalnița a fost, este și va rămâne localitatea din județul Dolj în care oamenilor nu le lipsește nimic pentru a putea spune că trăiesc în condițiile asigurate de un centru urban. Acest lucru a fost posibil deoarece, după 1990, administrația locală din Ișalnița s-a preocupat de asigurarea unui standard ridicat al calității vieții, în concordanță cu nevoile populației. Strategia de dezvoltare a prevăzut măsuri menite să crească calitatea serviciilor oferite, să ofere oportunități pentru intervenția sectorului privat, fie sub forma investițiilor directe, fie sub forma parteneriatelor, totul în vederea îmbunătățirii condițiilor de viață ale oamenilor, dar și a imaginii comunei în general. Creșterea economică a unei localități, indiferent că se află în mediul urban sau rural, este strâns legată de dezvoltarea infrastructurii, în special a căilor de comunicații, dar și a utilităților și a infrastructurii de afaceri. Datorită modului de administrare a comunei, în Ișalnița există la momentul actual un număr mare de societăți comerciale cu diverse profiluri de activitate, precum construcție clădiri, poduri, tunele și pasaje subterane, construcție conducte urbane, linii de comunicații și electrice, fabricare de preparate active precum prafuri de curățat și lustruit, dar și detergenți și, nu în ultimul rând, societăți comerciale care își desfășoară activitatea în domeniul hotelier, terasa comunei aflându-se diverse hoteluri, moteluri și hanuri. Trebuie spus că dezvoltarea comunei Ișalnița a fost direct influențată și de existența pe teritoriul unității administrativ-teritoriale a doi giganți industriali, respectiv Dolj-Chem, companie specializată în producerea de îngrășăminte chimice minerale, și centrala termoelectrică Ișalnița, una dintre cele mai mari centrale electrice din România. Combinatul chimic Dolj-Chem a luat ființă în anul 1961 și a funcționat până în 2010, atunci când a fost închis și toate clădirile au fost demolate pentru decontaminarea zonei. În cei aproape 50 de ani de existență, Dolj-Chem a contribuit substanțial la bugetul local din Ișalnița, taxele și impozitele achitate anual reprezentând aproape 60% din încasările totale. În anul 1998, combinatul a fost cumpărat de către compania Petrom, iar în același an, Societatea Națională Petromesa, cea mai mare companie românească, a fost cumpărată de OMV, o companie de stat austriacă. A urmat o perioadă prosperă, în anul 2006 fiind înregistrat cel mai mare profit al combinatului de la înființare, pentru ca 2 ani mai târziu, în decembrie 2008, să fie comunicată decizia de închidere a Dolj-Chem. În ceea ce privește centrala termoelectrică Ișalnița, aceasta a luat ființă în anul 1967, atunci când a fost pus în funcțiune primul grup de 315 MW, cel mai mare din țară la momentul respectiv.
Sucursala electrocentralei Ișalnița este una dintre cele mai mari centrale electrice din România și face parte din cele 3 sucursale din cadrul complexului energetic Craiova, alături de sucursala electrocentrale Craiova 2 și sucursala minieră Prigoria. Aportul important adus de aceste 2 mari companii de stat bugetului comunei, completat de iscusința, dăruirea și puterea de muncă a oamenilor care s-au aflat la conducerea Ișalniței, au făcut ca localitatea să se afle într-un continuu proces de modernizare. Acest lucru i-a atras pe investitorii care au înființat societăți comerciale plătitoare de taxe și impozite la rândul lor, societăți comerciale care totodată au condus la creșterea numărului de locuri de muncă, Ișalnița devenind astfel localitatea care este astăzi. Principala activitate a oamenilor a rămas însă agricultura, iar din acest punct de vedere Ișalnița s-a remarcat pe plan național și nu numai, fiind recunoscută ca un adevărat bazin legumicol al României. Astfel, legumele de la Ișalnița ajung în fiecare an pe piețele din întreaga țară și de asemenea producțiile sunt trimise spre prelucrare către fabricile de conserve din România, dar și exportate către țări precum Germania, Elveția, Cehia sau Polonia. Pe raza comunei își desfășoară activitatea numeroși fermieri care au investit în solarii moderne, cu ajutorul cărora reușesc să obțină profituri frumoase an de an. Cultivarea terenurilor și creșterea animalelor au reprezentat dintotdeauna activități economice tradiționale pentru locuitorii Ișalniței. De altfel, și caracteristicile solului au ajutat la diversificarea culturilor și promovarea unora noi. Oamenii care au dorit să-și deschidă o afacere, indiferent de domeniul de activitate, indiferent că a fost vorba despre locuitori ai comunei Ișalnița sau oameni din alte localități ale țării sau chiar din alte țări, toți au beneficiat, datorită autorităților locale, de numeroase facilități, precum consultanță și suport logistic, acces la utilități, posibilitatea concesionării sau cumpărării de terenuri pe raza comunei, reducerea taxelor și a impozitelor locale, precum și forță de muncă, oameni calificați în industria ușoară, prelucrări mecanice, prelucrarea lemnului, electricieni, lăcătuși mecanici, croitori, oameni specializați în munci agricole sau turism. Extrem de importantă pentru atragerea de investitori este și poziția geografică a Ișalniței, la doar câțiva kilometri distanță de Craiova, accesul realizându-se pe un drum european, drumul E70, iar legătura dintre localitate și restul țării fiind asigurată și de calea ferată cu ecartament normal ce trece chiar prin satul Ișalnița. Așadar, în timp, Ișalnița a devenit nu doar localitatea perfectă pentru locuit, ci și localitatea ideală pentru cei care își doresc să înceapă propria afacere. Mândri de comuna în care locuiesc, oamenii din Ișalnița își dau întâlnire în fiecare an, la începutul toamnei, pentru a sărbători împreună încă un an plin de realizări cu prilejul evenimentului intitulat Ziua Comunei Ișalnița.
Comuna Ișalnița a fost înființată prin legea administrativă din 31 martie 1864, desfințată în anul 1930 și reînființată în anul 1932. A făcut parte de-a lungul timpului din plășile Ocolu, Amaradia Ocol, Șimnicu, Filiaș și raionul Craiova. De la înființare și până în anul 1912, comuna a fost formată din două sate, Ișalnița și Românești, iar după 1912 a rămas doar satul cu același nume, Ișalnița. Prima atestare documentară a comunei datează din anul 1577, atunci când, într-un hrisov din vremea domnitorului Alexandru Voievod, se vorbește pentru prima dată de Salnița, aceasta fiind prima denumire a localității. Cel de-al doilea document în care este menționată localitatea, de această dată cu denumirea de Eselnița, datează din anul 1586, de pe vremea lui Mihnea Voievod. Numele de Ișalnița apare pentru prima dată într-un document din anul 1589, din timpul domniei lui Mihnea Turcitu, Ișalnița fiind recunoscută ca moșie a boierilor craiovești, care, de altfel, reprezentau una dintre cele mai vechi și mai renumite familii din țara românească. În ceea ce privește modul în care a rezultat numele Ișalnița, unii istorici susțin că s-a obținut prin alternanța fonetică de la Ieșelnița, o localitate de lângă Orșova, ai cărei locuitori, păstori de meserie, s-au oprit pe aceste meleaguri, dând așezării numele comunei lor. Potrivit altor cercetători, cuvântul Eșelnița, apoi Ișalnița, este de origine turcească, Ișal însemnând frumusețe, iar Netam, deal. Tradus, înseamnă dealul frumuseții. Varianta populară a modului în care a rezultat numele comunei face referire la o frumoasă hangiță din perioada ocupației otomane pe nume Nița, căreia turcii îi spuneau Ișalnița, adică frumoasa Nița. Așezarea de pe vremuri a comunei nu mai corespunde cu locul actual al Ișalniței, pe vremea aceea fiind poziționată pe dealul numit Folea, pe care se afla o pădure întinsă de 100 de hectare de teren, lucru caracteristic pentru acele timpuri, având în vedere că pădurile oferau posibilitatea de apărare împotriva cotropitorilor. Oamenii care trăiau atunci în bordeie își găseau refugiul în pădurea Folea, unde își făcuseră gropi arse pentru păstrarea hranei și a apei pe un timp mai îndelungat. După încheierea tratatului de la Adrianopol în 1929, a fost înlăturat monopolul turcesc asupra țării, fapt care a condus la defrișarea pădurilor pentru a mări suprafața de pământ agricol. Prima meserie a oamenilor din această zonă a fost păstoritul, apoi folosind experiența străbunilor și câteva învățăminte de la italieni, ișelnițenii au trecut la agricultură. După Revoluția din 1848, odată cu exodul bulgarilor și sârbilor către țara românească, oamenii au deprins meșteșugul legumiculturii și floriculturii, ocupându-se astfel de cultivarea legumelor și zarzavaturilor pe marginea râurilor Amaradia și Jiu. Această ocupație a adus și încă asigură locuitorilor comunei independență și bunăstare, de altfel produsele de la Ișalnița au alimentat de-a lungul anilor multe dintre piețele din țară, dar și din afară. După război atunci a început să facă împroprietărirea, atunci a fost, tot așa spunea bunicul meu, că cetatea ce am avut pe mareșalul Averescu și a spus maestate, ce dați pământ țăranului, că țăranul n-are acasă decât, n-are brazdă de pământ. Pământ a avut foarte puțin care a fost împroprietăriți de pe Alexandru Ioan Cuza, de la Alexandru Ioan Cuza la 1654, mi se pare cam așa ceva. Tată, munca câmpului, părinți, iar noi copiii eram acasă cu bătrâni. Când era cazul, tatăl ne lua la câmp cu ei. Ce mâncau părinții dintr-un strachină, cum s-ar spune, toți mâncam din aceeași strachină. Nu era ca acum, să zice în felul următor, că fiecare cu porția și ceea ce îmi place, nu-mi place, ce vreau, nu am sau nu știu ce. Atunci o masă era
Și era mâncarea mult mai bună. Era naturală. Era adevărata bucată care o mâncai sănătoasă. Iar acum, tatăle, e diferență mare de tot. Dar luxul nu e. Dezvoltarea comunei Ișalnița a fost posibilă datorită faptului că după anul 1990, la conducerea localității s-au aflat oamenii pentru care prioritară a fost transformarea de la A la Z a întregii comune. Astfel, din anul 1990, timp de 22 de ani, primar al comunei Ișalnița a fost domnul Eugen Bălan, iar din anul 2012, în fruntea Ișalniței, a fost ales fostul viceprimar al comunei, domnul Ovidiu Aurelian Flori. Datorită planurilor ambițioase și a dorinței de a dezvolta localitatea și de a îmbunătăți condițiile de viață ale oamenilor, cei doi edili ai comunei Ișalnița au câștigat atât simpatia cât și încrederea semenilor, dovadă fiind votul de încredere acordat de către alegători la fiecare 4 ani. În comuna Ișalnița, autoritățile administrației publice prin care se realizează autonomia locală sunt Consiliul Local în calitate de autoritate deliberativă și primarul reprezentând autoritatea executivă. Atât primarul cât și Consiliul Local sunt aleși în conformitate cu legea alegerilor locale. Consiliul Local al comunei Ișalnița este compus dintr-un număr de 13 consilieri locali aleși pentru un mandat de 4 ani, care poate fi prelungit în caz de catastrofă sau război prin lege organică. Consiliul își începe mandatul de la data declarării ca legal constituit. Primarul este ales prin vot universal, egal, direct, secret și liber exprimat pe circumscripții electorale prin scrutin uninominal pentru un mandat de 4 ani. După validarea mandatului, primarul depune jurământul în cadrul ședinței de constituire a Consiliului Local sau într-o altă ședință extraordinară. Primarul reprezintă autoritatea executivă, având ca principale atribuții punerea în executare a hotărârilor Consiliului Local, ale guvernului și, bineînțeles, punerea în aplicare și respectarea întocmai a legilor. În exercitarea atribuțiilor, primarul emite dispoziții cu caracter normativ sau individual, care devin executorii odată cu aducerea la cunoștință publică sau comunicarea acestora către persoanele interesate. Viceprimarul este ales din rândul consilierilor locali prin vot secret al majorității consilierilor în funcție. Durata mandatului este egală cu cea a mandatului Consiliului Local, putând fi însă schimbat din funcție de către Consiliul Local prin hotărâre adoptată cu votul majorității consilierilor în funcție, la propunerea primarului sau a unei treimi din numărul consilierilor locali în funcție. Din anul 2012, viceprimar al comunei Ișalnița este domnul Eugen Bălan. Activitatea consiliilor locale este coordonată în vederea realizării serviciilor de interes județean de către Consiliul Județean, iar la întreaga activitate veghează prefectul, în calitate de reprezentant al guvernului în teritoriu. Dezvoltarea comunei Ișalnița a fost una continuă, axată pe principalele aspecte care reprezintă prioritățile unei vieți civilizate, datorită faptului că a fost și este una dintre puținele comune dolgene care nu bate pasul pe loc. Aspectul localității Ișalnița s-a schimbat semnificativ în ultimii ani, totul grație oamenilor care s-au aflat în fruntea acesteia. Rând pe rând au fost demarate și duse la îndeplinire proiecte ambițioase precum asfaltarea tuturor străzilor din comună, introducerea rețelelor de apă și canalizare, introducerea rețelei de gaze, reabilitarea dispensarului, reabilitarea și modernizarea școlii din comună, precum și construirea unei grădinițe cu program after school, construirea unui nou sediu al primăriei, modernizarea iluminatului public, care a fost amplasat în subteran, Ișalnița fiind de altfel singura comună din județ care are toate rețelele serviciilor publice subterane, construirea unui parc industrial ce pune la dispoziția persoanelor interesate aproape 1000 de locuri de muncă sau asigurarea monitorizării video în întreaga comună și montarea rețelei audio de alarmare publică pentru siguranța celor peste 4000 de persoane care locuiesc în Ișalnița. Așadar, în ceea ce privește utilitățile necesare în orice localitate pentru un tai decent al populației, comuna Ișalnița a bifat de mult de pe lista de priorități sistemul public de alimentare cu apă potabilă, sistemul de canalizare a apelor uzate, precum și rețeaua de gaze naturale. Astfel, luând pe rând aceste realizări ale administrației locale, trebuie spus că Ișalnița este alimentată cu apă potabilă din firul 2 Izvarna, alături de alte câteva localități din județul Dolj, municipiul Craiova,
comunele Brădești, Coțofenii din față, Almăș, Șimnicu de Sus și orașul Filiaș. Rețeaua de transport și distribuție are o lungime totală de 14 km. Ultima investiție realizată la acest capitol a fost în valoare de peste 1.500.000 de euro, bani folosiți pentru extinderea rețelei de distribuție a apei pe o lungime de peste 3 km, extinderea rețelei de canalizare pe o lungime de aproape 3 km și montarea de conducte de refulare și 3 noi stații de pompare a apei uzate. De altfel, canalizarea a reprezentat un obiectiv foarte important pentru administrația locală din Ișalnița, proiectul fiind demarat în 2006 pe ordonanța de guvern numărul 7, având ca sursă de finanțare până în anul 2007 bugetul de stat, iar din anul 2010 finanțarea s-a realizat cu bani de la bugetul local. Proiectul prins în Programul Național de Dezvoltare Locală prevedea o lungime totală a rețelei de canalizare de 7,5 km, fiind prevăzute 88 de racorduri, dar și o stație de repompare a apei uzate, stații de epurare, colectoare de evacuare spre pârâul Amaradia și conductă de refulare. În ceea ce privește introducerea gazelor naturale în comuna Ișalnița, acest lucru a fost realizat în anul 1996 prin hotărârea de guvern numărul 939, prin care au fost înființate distribuțiile de gaze naturale în 79 de localități din țară, printre care s-a numărat și Ișalnița. Potrivit hotărârii, consumul de gaze naturale era destinat preparării hranei și încălzirii gospodăriilor, precum și pentru obiectivele social-culturale. Cheltuielile necesare realizării distribuțiilor de gaze naturale au fost suportate de către Primăria Comunei Ișalnița, iar cele necesare realizării lucrărilor de racordare de către fiecare beneficiar în parte. Pentru a ține pasul cu ultimele norme europene, administrația locală din Ișalnița a luat decizia în anul 2015 de a moderniza iluminatul public prin introducerea rețelei electrice în subteran, un lucru rar întâlnit în România și unicat în Dolj. Astfel, pe cei 7 km ai zonei centrale a comunei, toate cablurile electrice au fost introduse în subteran, iar cu această ocazie au fost purtate discuții și cu furnizorii de cablu TV, care au fost de acord ca în zona centrală a Ișalniței să investească pentru ca fibra optică să fie de asemenea introdusă în subteran. Pe vechi stâlpi pe care erau montate cablurile au fost amplasate camere de supraveghere video, dar și un sistem de înștiințare, avertizare și alarmare a populației în situații de protecție civilă. Odată introduse apa, canalizarea, gazele și modernizat iluminatul public, dezvoltarea oricărei localități depinde în mod direct de infrastructura rutieră. Astfel a fost pornit proiectul de asfaltare a întregii comune pentru a asigura cetățenilor întregul confort de care au nevoie. Lucrarea de asfaltare a fost demarată în anul 2014 și s-a desfășurat pe 2 etape, în decursul a 2 ani, 2014-2015, în urma cărora cei 13 km care acoperau toate străzile din Ișalnița au fost modernizați în totalitate. Investițiile în infrastructura rutieră nu s-au limitat însă la străzile din comună. Odată finalizate lucrările de asfaltare a acestora, au urmat drumurile de exploatare agricolă. Astfel, în anul 2016, printr-un proiect depus la AFIR, în valoare de 1 milion de euro, s-a reușit performanța de a fi modernizat un drum de 15 km care face legătura între Ișalnița, Șimnicu de Sus și Almăj. Din lungimea totală de 15 km, 7 km au fost asfaltați, iar 8 km pietruiți. O investiție extrem de importantă care a fost realizată în Ișalnița a vizat barajul de acumulare construit pe râul Jiu. Cu toate că proiectul fusese întocmit încă din anul 2003-2004, finanțarea a fost obținută abia în anul 2008 prin Banca Europeană de Dezvoltare a Consiliului Europei, care a asigurat 80% din fondurile necesare, restul de 20% fiind asigurat de la bugetul de stat. Valoarea investiției, care s-a ridicat la 22 de milioane de euro, dar și volumul de muncă, au făcut ca lucrările de modernizare a barajului de la Ișalnița să fie, la acea dată, cea mai mare investiție realizată în bazinul hidrografic Jiu după anii 90. Necesitatea acestora era impusă de vechimea barajului, la care nu se mai intervenise de la darea în folosință, în anii 60. Investiția a fost finalizată în 2012, fiind realizate lucrări complexe atât pe aval, unde au fost executate construcții
construcții hidrotehnice, cât și pe amonte, unde a fost automatizată toată aparatura. Trebuie spus că barajul de la Ișalnița este unul dintre cele mai importante obiective pentru atenuarea viiturilor pe râul Jiu, iar reabilitarea construcției a determinat, pe de o parte, asigurarea necesarului de apă industrială pentru cele două termocentrale din județ, Ișalnița și Șimnic, pentru combinatul chimic la acea vreme, dar și pentru regia de apă Craiova, iar pe de altă parte, reducerea pericolului formării de viituri în zonă. În paralel cu dezvoltarea din punct de vedere funcțional al Ișalniței, administrația locală s-a preocupat de asemenea de imaginea de ansamblu a localității. Astfel, s-a investit în principalele instituții din comună, începând cu segmentul educație, prima pe ordinea de priorități fiind școala din Ișalnița. Istoria școlii din Ișalnița își are începuturile în jurul anului 1830, atunci când, de altfel, s-a pus pentru prima dată problema organizării învățământului în județul Dolj. Școala, care pe atunci funcționa în tinda bisericii, dascăl fiind preotul din localitate, a funcționat cu întreruperi până în anul 1892, atunci când a fost construit primul local de școală în centrul comunei, într-o încăpere pusă la dispoziție în mod gratuit de către Petru Opran. Tot în 1892 începe construcția celui de-al doilea local de școală, care este finalizat abia în anul 1927. Adevăratele investiții în educație au început însă după anul 2000, dovadă fiind actualul local de școală dat în folosință la începutul anului școlar 2008-2009. Noul sediu a fost construit prin transformarea și reabilitarea vechiului conac al familiei Opran, investiția ridicându-se la valoarea de 7.600.000 de lei. Școala gimnazială, care poartă numele Eliza Opran, a fost dotată conform normelor europene, fiind una dintre cele mai moderne unități de învățământ din județul Dolj. Școala dispune de un număr de 21 de săli de clasă, dintre care 5 săli pentru grădiniță și 16 săli de clasă pentru elevi. De asemenea, școala este dotată cu laborator de biologie, laborator de fizică-chimie, laborator de informatică, centru de documentare, informare, cabinet psihopedagogic, sală de sport, 2 săli de festivități, una pentru grădiniță și una pentru școală, o bibliotecă în care se găsesc peste 4500 de volume și o bază sportivă în aer liber care a fost construită cu respectarea standardelor europene și care este formată din teren de mini-fotbal amenajat pe gazon sintetic, pistă sintetică pentru atletism, teren multifuncțional de basket, tenis sau mini-fotbal amenajat cu suprafață sintetică modulară, sisteme de basket, porți de handbal și fileu de tenis de câmp. Baza sportivă multifuncțională a fost gândită pentru buna desfășurare a orelor de educație fizică în cadrul școlii gimnaziale Eliza Opran și, totodată, poate fi închiriată de către orice persoană care dorește să facă mișcare în aer liber, tinerii din localitate beneficiind de reduceri pentru închirierea bazei sportive. Școala este, de asemenea, dotată cu aparatură ultramodernă, constând în rețea de calculatoare și laptopuri conectate la internet, videoproiectoare, ecrane de proiecție, plasme, cameră video și aparat foto, stație de amplificare, monitorizare video, atât la școală cât și la grădiniță. Datorită faptului că învățământul a reprezentat o prioritate pentru administrația locală din Ișalnița, rezultatele de excepție ale copiilor nu au întârziat să apară. Astfel, elevii școlii gimnaziale Eliza Opran se laudă în fiecare an cu reușite deosebite în urma participării la concursurile și olimpiadele organizate atât la nivel județean cât și la nivel național. Un rol esențial în această reușită îl au de asemenea cadrele didactice, care se implică intens pentru ca elevii să acumuleze un bagaj cultural care să le permită să exceleze. Unitatea noastră de învățământ, care se compune din grădinița cu program prelungit Ișalnița și școala gimnazială Eliza Opran Ișalnița, oferă un învățământ modern și de calitate. La noi învață un număr de 311 elevi și preșcolari, 76 preșcolari și 235 de elevi. Ne mândrim cu elevii noștri, întrucât obțin rezultate deosebite atât la evaluarea națională cât și la concursurile și olimpiadele școlare care se desfășoară. Într-adevăr, sunt motivați
pentru a participa la astfel de concursuri și de faptul că autoritățile locale, în speță Consiliul Local, de 6 ani sponsorizează tocmai pentru a motiva elevii să participe la concursuri o excursie de 3 zile, oferind transport, cazare și toate mesele incluse tuturor elevilor care obțin rezultate la concursurile școlare etapă județeană. De asemenea, sunt motivați să participe la concursuri și să obțină rezultate deosebite și pentru faptul că primesc burse de merit și de studiu. Este vorba de un număr de 5 burse de studiu și 5 burse de merit. În cuantum destul de mare, aș putea spune, este vorba de o sumă de 200 de lei pentru bursa de merit și 100 de lei pentru bursa de studiu, ceea ce consider eu este o sumă destul de mare, mult mai mare decât sumele care se oferă în oraș sau în oricare altă localitate. De asemenea, spun că elevii noștri au posibilitatea să învețe într-un cadru deosebit, dotările se ridică la nivel european, aș putea spune. Școala noastră, având toate dotările necesare, este vorba despre laborator de informatică, laborator de fizică-chimie, laborator de biologie, centru de documentare, informare, cabinet psihopedagogic.
Elevii cu cele mai bune note sunt încurajați prin acordarea unor burse de merit și de studiu, iar pentru a-i menține motivați la finalul fiecărui an școlar, copiii cu rezultate deosebite sunt răsplătiți cu excursii gratuite, special organizate de primăria și Consiliul Local al Comunei Ișalnița. Trebuie spus, de asemenea, că în cadrul școlii gimnaziale Eliza Opran se află una dintre cele mai moderne săli de festivități din România. Cu o capacitate de 150 de locuri, sala de la Ișalnița este unicată în țară, având o arhitectură deosebită ce se remarcă prin originalitate. Dotată cu aparatură de ultimă generație, sala de festivități, una dintre mândriile Comunei Ișalnița, pune la dispoziția oamenilor cadrul perfect pentru a lua parte la un spectacol de calitate, iar artiștilor locul ideal pentru a pune în scenă reprezentații de excepție. O altă realizare în Ișalnița o reprezintă atragerea fondurilor necesare pentru implementarea proiectului ce privește construcția unei săli de sport în comună. Cu toate că demersurile au fost începute încă din anul 2008, atunci când a fost depusă prima solicitare către Compania Națională de Investiții, finanțarea a fost obținută abia în anul 2014, atunci când Compania Națională a decis să investească 4.200.000 de lei în această construcție, care a fost demarată în 2015 și finalizată în anul 2016. Rezultatul, unul spectaculos și extrem de util comunei, a făcut ca toate activitățile sportive desfășurate în cadrul școlii și grădiniței din comună să se poată desfășura în condiții normale și pe timpul iernii. Sala de sport, cu o capacitate de 180 de locuri, este dotată la standarde occidentale și a reprezentat la momentul construirii primul proiect de acest fel al Companiei Naționale de Investiții. În aceeași curte cu școala a fost inaugurată în anul școlar 2011-2012 grădinița cu program prelungit, care poate găzdui 160 de copii. Demarat în anul de 2010, proiectul dedicat părinților cu copii preșcolari s-a ridicat la 5,6 milioane de lei, banii fiind luați din bugetul local al comunei. Construcția de amploare ocupă o suprafață de 1980 de metri pătrați și are un număr de 8 săli de clasă, spălătorie, bucătărie și sală de mese. Sălile de clasă sunt amenajate cu mobilier modern, care creează un loc plăcut pentru copii și în același timp oferă părinților liniștea că cei mici se află într-un loc sigur în care învață și se recrează. În afară de segmentul educație, în Ișalnița investițiile au vizat aspecte ale vieții care în alte localități rurale nu sunt incluse nici în cele mai ambițioase planuri de viitor. Astfel au apărut locuințele sociale, un proiect unic în țară în mediul rural, dedicat în primul rând tinerilor care se află la început de drum și nu au posibilitatea de a-și cumpăra o locuință. Mai exact, pe raza comunei au fost ridicate 2 scări de bloc prin programul ANL, ansamblul fiind format din 13 garsoniere cu o suprafață locuibilă de 45 de metri pătrați fiecare, 23 de apartamente cu 2 camere ce au 64 de metri pătrați și 2 apartamente cu 3 camere a câte 85 de metri pătrați fiecare, în total 38 de locuințe. Proiectul a fost posibil cu fonduri obținute de la Ministerul Dezvoltării Regionale și Turismului și a fost demarat în toamna anului 2008. Pe lista de investiții a urmat amenajarea centrului civic al comunei prin construirea unui parc proiectat ca spațiu de relaxare și destindere pentru locuitorii din Ișalnița, acesta fiind doar unul dintre numeroasele spații verzi amenajate de către administrația locală, precum și construirea unui nou sediu de primărie. Clădirea impunătoare, cu parter și etaj și înconjurată de un parculeț, a fost gândită în folosul cetățenilor prin reunirea în aceeași clădire administrativă a tuturor compartimentelor și serviciilor din cadrul aparatului de specialitate al primarului. Proiectul ambițios a fost inaugurat în luna decembrie 2018, chiar în ziua în care a fost sărbătorit centenarul Marii Uniri.
proiect a vizat stadionul din comuna Ișalnița, în care au fost investite numai puțin de 250 de milioane de lei pentru achiziționarea instalației de nocturnă, care are o putere instalată de 800 de luxi. Astfel, Ișalnița dispune de un stadion modern pe care se pot disputa meciuri oficiale la lumina reflectoarelor spre încântarea microbiștilor. Această investiție a completat amenajările importante deja realizate la tribune, vestiare și teren, pentru care a fost montată o instalație de apă industrială pentru ca terenul să fie udat în permanență. Poate una dintre cele mai importante realizări pe care le poate avea orice administrație locală este crearea de locuri de muncă. Din acest punct de vedere, Comuna Ișalnița și-a propus să devină un magnet pentru forța de muncă din această zonă, iar primii pași au fost făcuți prin construirea unui parc industrial, care să reunească investitori din întreaga țară și nu numai. Parcul industrial de la Ișalnița se află la ieșirea din comună spre Craiova și are o suprafață totală de peste 8 hectare de teren. Conectat la rețeaua de alimentare cu energie electrică, la rețeaua de gaz metan și la sistemul public de alimentare cu apă și canalizare, parcul industrial de la Ișalnița pune la dispoziția firmelor interesate un set de facilități fiscale și anume scutirea de la plata impozitului pe clădiri, corespunzător clădirilor care fac parte din infrastructura parcului industrial, precum și scutirea de la plata impozitului pe terenuri, corespunzător terenului aferent parcului industrial. Prin această infrastructură pentru dezvoltarea afacerilor, administrația locală a preconizat un important impact pozitiv de ordin social, determinat de crearea a numai puțin de 800 de locuri de muncă, urmat de un impact de ordin economic prin creșterea volumului investițiilor private la nivel local, fapt ce conduce automat la creșterea valorii imobilelor și a terenului din zonă, inclusiv la creșterea veniturilor la bugetul local. În cadrul parcului industrial, autoritățile au gândit și un proiect pentru un incubator de afaceri cu tematica producția auto, mai precis domeniul de componente auto și furnizori de echipamente. Un al treilea proiect în acest sens, poate cel mai ambițios dintre toate, îl reprezintă crearea celei mai mari platforme industriale din regiune, care va fi proiectată pe vechiul amplasament al fostului combinat chimic Dolșchim. Platforma se va întinde pe o suprafață de aproximativ 200 de hectare, pe care s-au aflat instalațiile pentru producerea de îngrășăminte chimice. Atractivitatea comunei Ișalnița pentru orice societate, indiferent de dimensiunea afacerii, a fost confirmată de către firma Adeplast, care a investit numai puțin de 22 de milioane de euro pentru realizarea a 2 fabrici la Ișalnița. În anul 2017, Adeplast, cel mai important producător român de materiale de construcții, cu 3 platforme industriale situate în Oradea, Ploiești și Roman, a achiziționat un teren de 20 de hectare pe raza comunei Ișalnița, unde a construit 2 fabrici, una de mortare și una de polistiren. Odată cu deschiderea acestor fabrici, Adeplast a creat 100 de locuri de muncă pentru locuitorii comunei Ișalnița. Numeroasele proiecte ce au avut ca scop creșterea calității vieții și alinierea comunei la standarde înalte, ce de multe ori par de neatins, mai ales în mediul rural, nu sunt singurele motive de mândrie pentru Ișalnița, și asta deoarece în comuna doljană se află unul dintre cele mai de succes ansambluri folclorice din România. Este vorba despre ansamblul folcloric Ion Șerban. Datorită copiilor talentați și echipei dedicate care se află în spatele fiecărui spectacol, ansamblul Ion Șerban a reușit de-a lungul timpului nu doar să reprezinte cu succes localitatea pe plan cultural, atât în țară cât și peste hotare, aducând acasă numeroase premii, ci mai ales să bucure sufletele tuturor spectatorilor care au avut plăcerea de a-i urmări.